ultima perioadă au fost nenumărate materiale de presă și profit de faptul că sunteți aici pentru a vă ruga să ne mai explicați odată ce e acel robor, cum se formează acel robor, de ce a crescut consistent în ultima perioadă și ce perspective aveți pentru finalul anului. O să încep din nou cu domnul Rădulescu. Din perspectiva fundamentală, roborul reflectă așteptările cu privire la dinamica ratei de dobândă de politică monetară. La rândul lor, așteptările privind rata de dobândă de politică monetară depinde de perspectivele privind dinamica prețurilor de consum. Și am văzut în această toamnă o accelerare semnificativă a inflației. Este în convergență cu scenariul nostru central, pentru că noi pentru acest an ne așteptăm la o rată medie anuală de inflație de 1,1% pe indicele armonizate al prețurilor de consum. Dar atenție că acest indicator se poate ușor tripla în 2018, deci practic vom vorbi despre o inflație anuală, medie anuală la anul de 3,1% și în acest context, evident că în toamna acestui an Ei s-au apreciat de re ce? indice armonizată. În acest context, în această toamnă, am asistat la o repoziționare, la o reconfigurare sau recalibrare a așteptărilor privind politica monetară pe perioada următoare, pe termen scurt și mediu, pentru următoarele trimestre. Și în scenariul central, noi așteptăm ca Banca Centrală pentru a ancora așteptările inflaționiste și pentru a și atinge obiectivul de menținerea stabilității prețurilor, ne așteptăm ca Banca Centrală să majoreze rata de dobândă de politică monetară începând cu ianuarie 2018. Din perspectiva fundamentală, din perspectiva, să spunem, conjuncturală, evident că sunt și alte forțe care au avut impact asupra ceea ce înseamnă evoluția ratelor dobândă pe piața interbancară în această toamnă, inclusiv starea de echilibru a economiei. Și când vorbim de economie, trebuie să ne facem întotdeauna o paralelă între economie și organism, pentru că în economie acționează oamenii, fie că vorbim de populație, fie că vorbim de agenți economici care sunt unde decizii sunt luate tot de oameni. Și am asistat, să spunem, la o deteriorare a echilibrului, exact cum am spus în perioada recentă. Dacă privim economia ca pe un om, avem un echilibru intern care ține de situația finanțelor publice, deci starea noastră de bine din interior, și un echilibru exterior, starea noastră în raport cu mediul exterior. În această toamnă am asistat, să spunem, cel puțin pe componentele structurale ale deficitelor, deficit de finanțe publice, deficit de concurent, la o intensificare care a condus la un risc mai ridicat. Și dacă facem o estimare a primei de risc, tot ceea ce înseamnă risc investițional pe România, o să observăm că, din nefericire, din această primăvară, în România, această percepție de risc s-a intensificat și este în divergență cu ceea ce se întâmplă, cel puțin, în Statele Unite, acolo unde se dă ora exactă, să spunem, în tot ceea ce înseamnă fluxuri investiționale în plan global, fie că vorbim despre economia financiară, fie că vorbim despre economia reală. Așadar, au fost forțe fundamentale, dar și forțe conjuncturale care au condus la această presiune în ceea ce privește roborul și iată că în acest moment vorbim de un robor care se află în zona maximilor din anul 2014. În scenariul central, noi ne așteptăm la o continuare a tendinței de creștere a costurilor de finanțare în economie, prin prisma faptului că, repet, inflația a accelerat și va continua să accelereze foarte probabil, inclusiv Banca Centrală se așteaptă la o inflație de peste 4% în debutul anului viitor. Pe de altă parte, avem această acumulare de presiune în ceea ce privește starea de bine a economiei, echilibru economic, fie că vorbim de echilibru intern, fie că vorbim de echilibru extern. Dacă ne uităm pe decalajul între investiții și economisire, o să observăm că în acest moment sau în acest an ne îndreptăm spre cea mai dezechilibrată poziție a economiei din 2011-2012 până în prezent, ceea ce este un lucru negativ, având în vedere că această acumulare de dezechilibre a avut loc într-o perioadă în care economia a evoluat la un ritm cu mult peste potențial, cel puțin în ultimele 3 trimestre. Domnul Bocor. Roborul e o medie, ca să o mai spunem încă o dată, cu toate că se găsește cam peste tot, este o medie aritmetică a dobânzilor care se împrumută între ele, principalele 10 bănci. Situația care e, de fapt? La un moment dat, unele bănci au exces de lichiditate, altele au nevoie. În măsura în care cele două se întâlnesc la un anumit nivel de preț, acela este nivelul de echilibru. exact, se face o medie. Ce mai afectează mișcarea acestei dobânzi, ca și cauză nu neapărat directă, sunt, de altfel, situații adiționale, cum ar fi cea în care
în fiecare lună, la final de lună, se fac rezervele minime obligatorii. Atunci, din nou, există bănci care au suficient sau bănci care au mai puțin. Ăsta e roborul. Iertați că vă întreb, aș vrea să mai demontăm sau să demontăm un mit. Am citit tot așa în presă despre scenariul în care băncile intenționat s-ar împrumuta mai scump ca să urce, să ține sus roborul. Teoria conspirației nu e nouă ca și modus operandi, dar eu recomand să o lăsăm puțin deoparte și să îl lăsăm pe Dabija în starea lui laxă și confortabilă, să uităm. Haideți să ne uităm la ceea ce se întâmplă în realitate, pentru că așa, dacă o luăm pe calea ce se spune, ce se face, ajungem probabil într-o altă parte în care nu vrem să ajungem. Eu personal nu văd de ce o bancă ar vrea intenționat să se împrumute mai scump. Chiar nu văd. Dacă sunt astfel de situații, nu pot să le comentez în niciun fel, pentru că din punctul meu de vedere sunt ușor iraționale. Prin urmare, nu cred că există astfel de situații. Cred însă că în piață există la un moment un deficit de lichiditate sau un excedent. Bani mai puțin decât ar avea piața nevoie. Exact. Și asta temporar. Și asta reglează prețul banului. Exact ca și în piața de mere. Dacă nu sunt mere în piață, e un singur producător sau un singur comerciant, toți cumpărătorii vor cumpăra la un preț mai mare. Dacă apar încă 3 vânzători de mere, automat prețul scade. E foarte simplu. Eu personal nu înțeleg de ce e atâta neînțelegere în privința acestei rate. Se poate verifica site-ul instituțiilor oficiale din România, se poate face recurs la cărți. Nu? Să nu uităm că totuși încă mai știm să citim și ar fi recomandat să o facem. Se poate memora sau în sfârșit se poate păstra memoria fresh cât de cât, pentru că s-a discutat despre tema asta atât de des. Aș putea să spun mai în glumă, mai în serios, uneori se discută mai des despre robor decât despre condițiile meteo. Vin și vă întreb, de câte ori trebuie să spunem sau să se spună sau să se publice lucrul ăsta pentru ca într-un final glorios să înțeleagă lumea? Eu asta nu înțeleg. Aș putea să pornesc și-o la premiza că cineva chiar iubește să pună întrebări. Pe de altă parte, mă îndoiesc că la nivelul anului 2017 în România nu se mai citește. Mă îndoiesc de asta. Deci cred că e o falsă problemă, problema roborului, și probabil că pornește de la o neînțelegere indusă și alimentată și nu neapărat una logică. Nu e, e o neînțelegere cu, hai să spun așa, un pic de reavoință, din punctul meu de vedere. Malițioasă, foarte mult. Nu neapărat, dar se învârte atât de des subiectul acesta încât, sincer, nu mai știu ce să mai crezi. De fapt și de drept, probabil că cineva pornește la premiza că o fi ceva acolo. Ei, nu e nimic, este piața. Stimați ascultători sau spectatori, este vorba de piață. Domnule Brown? Totuși, o întrebare legitimă este faptul că pentru o mare parte din acest an, cel puțin până în septembrie, am avut un exces de lichiditate care a pus presiune pe dobânzi în jos, cum zicea și Florian. Erau multe mări pe piață și din cauza asta dobânzile se plasau în jurul limitei minime, să zicem, pe care o dă Banca Națională prin așa numită facilitate de depozit. Și gândiți-vă că dobânzile erau undeva la 0,3-0,4 și dobânda de politică monetară a BNR-ului, dobânda directoare sau de referință, era la 1,75. Și asta era din cauza că era exces de lichiditate. De prin septembrie, acest exces de lichiditate a dispărut foarte repede. Și, bineînțeles, întrebarea cum a dispărut și unde a dispărut. Și în continuare există pe piață o anumită tensiune legată de lichiditate, cu toate că dobânzile s-au realiniat la nivelul dobânzii de politică monetară, pentru că Banca Națională are instrumente ca să ofere lichiditate băncilor care au nevoie la dobânda de 1,75. Există într-adevăr motive conjuncturale și motive fundamentale, dar la nivel concret, să zic așa, probabil că sursa principală de absorpție de lichiditate sau de dispariția lichidității a fost că au ieșit
bani din țară, probabil. Adică investitori străini, probabil, prin diverse instrumente specifice, au extras lichiditate din economie. Pe lângă asta am avut și aici în spate, probabil ca și motiv, sunt acei factori fundamentali, pentru că aveam dezechilibrele fiscal extern, a apărut perspectiva ca și inflația să crească ceva mai repede și pe plan extern iarăși s-a schimbat ceva, percepția față de economiile așa numite emergente a devenit mai proastă, pentru că și asta s-a suprapus cumva cu întărirea dolarului. În general există o corelație de genul ăsta. Deci pe plan extern s-a schimbat puțin percepția de risc cu privire la tot ce înseamnă complexul ăsta de economii în curs de dezvoltare și pe plan intern existau motive fundamentale pentru genul ăsta de mișcări de capital. Au fost apoi acești factori conjuncturali legați de plăți la buget, legați de rezervă minimă obligatorie și așa mai departe. Încă, deși la partea asta de factor conjunctural, lumea s-ar fi așteptat să înceapă să intre bani în piață, pentru că atunci când Ministerul de Finanțe face cheltuieli, de fapt, fiindcă Ministerul de Finanțe își ține banii la Banca Națională, Banca Națională e banca Ministerului de Finanțe, să zicem așa, în momentul în care face plăți, asta echivalează cu un fel de injecție de lichiditate. Și încă banii ăștia nu apar în piață. Deficitul la octombrie, din declarațiile oficialilor de la Ministerul de Finanțe, încă a fost scăzut. Și practic avem vreo 2% din PIB care va fi cheltuit cândva în perioada asta și lumea se așteaptă să deja să fie cheltuit, dar nu apar cumva, nu apar în piață. Și nu se știe foarte clar când se va regla această situație. Totuși, probabil, decembrie-ianuarie va fi o situație ceva mai relaxată cu privire la lichiditatea, însă nu știm partea cealaltă de investitori străini, dacă vom reuși să schimbăm percepția asta negativă care pare să se fi instalat în rândul lor, mai ales că am văzut estimări cu privire la dobânda de politică monetară destul de agresive prin o creștere. Eu nu cred într-o creștere atât de agresivă, dar e totuși posibilă. Probabil că nu s-ar justifica creșteri de un punct procentual sau chiar două puncte procentuale, dar aici e și... Până la finalul anului viitor, referiți? Da, până la finalul anului viitor. Dar probabil că niște mișcări pe dobânda de politică monetară sunt justificate de perspectiva de inflație. Și aici e și o problemă de comunicare, pentru că Banca Națională e un comunicator, în numele României, să zicem așa, cu investitorii externi. Și aici e un joc destul de fin pe care trebuie să-l faci. Da.